Bună dimineața! Ne-am trezit într-un fel și chip, mai mult fel decât chip, dar ne-am trezit, suntem vii. M-am trezit în felul ăsta pentru că nu am avut timp să mă aranjez, pentru că am stat cu bebelina. Dar astăzi facem un vlog. Între timp, pentru cei care nu știați, am născut. Astăzi facem un vlog mai ca fetele, ca să zic așa. Un subiect care îmi place mie super, super mult, vorbind despre unghiuțe, că ia uite în ce stil sunt. Pentru că acum vreo, nu știu, 2 luni de zile mi le-am dat jos. Fiind nevoită, știam că o să vină bebelina și știam că la spital nu te lasă cu unghiile mari sau, mă rog, colorate, bla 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 bla. Bine, nu știu acum dacă toată lumea ia asta în considerare sau nu. Eu am ținut cont, știam că e vorba de anumite lucruri și m-am ținut de cuvânt, ca să zic așa. Fiind vorba de sănătate și fiind vorba de o naștere, n-am putut să mă risc pentru niște unghi, ar fi fost culmea. Și am decis să mi le dau jos. Asta însemnând acum vreo 2 luni. Da? Mi le-am dat jos de tot ce aveam niște unghi mari și știți că boala mea sunt unghiile mari, colorate, lungi, cu tot felul de bling-blinguri. A trebuit să revin la natural. Mi-am făcut niște unghi care nu le-am avut în viața mea. Mici, rotunde, bine, s-au și rupt acum. Și în toate felurile, numai natural. Astăzi, sora mea o să-mi facă niște unghiuțe. Nu știm încă ce și cum, nu pot să-mi fac nici ce purtam eu înainte, pentru că bebelina încă este mică și nu vreau să o lovesc, să o zgârii și așa mai departe. Dar o să-mi fac ceva accesibil. Când zic accesibil, nu mă refer la bani, zic acceptabil, vreau să spun, pardon, acceptabil. Acceptabil pentru un bebeluș de 10 zile astăzi. Doar că nu cred că o să mi le scurtez, o să mi le las așa și o să-mi fac ceva colorat, pentru că eu sunt înnebunită după culori, nu suport transparent de-astea, aoleu, îmi vine să mor. Unghii mici, hai, mici, acceptăm, da. Culorile, boala mea. Dar o să revin mai târziu, când sunt la sora mea, bine, asta după ce se trezește, să vedeți și voi rezultatul. Așa că am reușit să scap de unghiuțe și mi-am revenit puțin la situația mea normală, la cap. Că să scap de naturalețe, de simplitate, de feminitate și mi-am făcut astea. Roz, tată, roz, că e vară. Și nu știu de ce, când am unghiile în culori de-astea așa exorbitante, îți zici că sunt alt om. Cred că am ceva probleme mentale. Așa că vă aștept aici cu un like și un subscribe. Revin.